Rețetă de prăjitură. Ca să faci o prăjitură, pui 3 linguri de untură și făină, o trăsură, usturoi 1000 grame și ardei vreo 5 cazane. Și mesteci mereu așa până iese fum din ea. Uite, dânsul cască gura, vrea să înghită prăjitura. Stai, nene, că nu-i așa, prăjitura e a mea. Eu știu bine să gătesc și pe toți eu vă servesc.